Sfântului Iar. Iubiților credincioși, cum a spus prorocul David, aceasta este ziua care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm, să ne veselim în prezența. O zi mare, o zi înălțătoare, o zi mai mare decât toate celelalte zile și se numește mama tuturor sărbătorilor, ziua de Sfintele Paști. Și fiindcă astăzi sărbăm și pe Sfântul Gheorghe, intră în această tevatură, în această frumusețe a praznicului, a praznicului Sfântului Iisus Hristos a învierii din morți. Dacă Domnul nostru Iisus Hristos a înviat din morți, dacă s-a răstignit pentru noi, pentru păcatele noastre, fără numai că a lăsat ceva în urmă, a lăsat binecuvântare și cum a spus pe muntele Eleonului, pacea mea o las vouă. A lăsat acea odihnă, că fiecare din noi are nevoie de o pace. El nu poate ști omul ce vrea să ia de la Dumnezeu, dar pacea aceea lăuntrică, care îl odihnește tot timpul, ori de-ar fi necaz, ori de-ar fi bucurie, dacă pacea este de la Dumnezeu, atunci te-ai umplut de o bucurie nespusă. A venit Domnul nostru Iisus Hristos și ne-a lăsat o bucurie nespus de mare. O bucurie cum nimeni din oamenii care se nasc din bărbați și femeie nu poate să o lase pe pământ. Fiindcă El este Dumnezeu adevărat, este numai din mamă și din Tată Ceresc. Este Dumnezeu adevărat și om adevărat. Numai El putea ca să ne dea această pace, această liniște. Numai El putea să numească că va fi o turmă și un păstor. Oamenii erau diferiți în timpurile acelea. Unii se închinau la idoli, alții se închinau la stele. Fel de fel de oameni se închinau la fel de fel de zei. Dar trebuia să vină Domnul nostru Iisus Hristos și să ne arate calea. Această cale nu putea să vină să o arate decât Cel ce era în putere să ne arate calea cea adevărată. Și a venit într-adevăr cu putere dumnezeiască și ca să ne arate calea Lui pe pământ de recucerirea împărăției Lui Dumnezeu, a trebuit ca să pătimească, a trebuit ca să se jertfească, a trebuit să moară pe crucea Golgotei, a trebuit să fie bătut și umilit, scuipat. Și de cine? Nu de animale. Și nu fiindcă ar fi făcut o culpă oarecare care era demnă ca să o ispășească prin aceste blasfemii, ci era drept. Era singurul om născut din femeie, fără de păcat. Și pentru aceasta diavolul împreună cu oamenii au făcut coaliție și l-au răstignit pe Domnul Hristos. Se cheamă deicid, adică l-au omorât pe Dumnezeu. Bineînțeles că pe cruce Dumnezeu n-a suferit, dar oamenii s-au făcut culpabili de uciderea lui Iisus Hristos. Eu cred că evreii, când l-au dus spre jertfă, l-au răstignit și ca Dumnezeu.
numai cei mai mari. Probabil că era imposibil să nu cunoască că în el este Dumnezeu. Și l-au răstignit. Din coasta lui a izvorât viață, a izvorât sânge și apă. Și cum a zis în joia cea mare, cel ce mănâncă pâinea aceasta, care este trupul meu, și cel ce mănâncă îi bea sângele acesta, el are viață veșnică. Deci a venit Mântuitorul și ne-a predat nouă Sfânta Liturghie, ca noi în fiecare zi de acum și în tot pământul unde s-a dus apostolii, au pus jertfa cea fără de sânge, jertfa trupului și a sângelui Domnului nostru Iisus Hristos. Aveam să spună mai târziu apostolul Pavel, după ce a fost convertit, că pentru cel drept abia va muri cineva, iar pentru cel bun și îndrăznește și poate a muri. Acest cuvânt destul de mare, înălțător, arată pleiada de mucenici care s-au născut după apostol, după ridicarea la ceruri a Domnului nostru Iisus Hristos. Că fiindcă a venit blând, bun, milostiv, văzându-l lumea cât de păgână era, în ce promiscuitate zăcea, în ce tumult de păcate îi tăvălea diavolul, dacă mai avea viață în el, izbucnea pentru Dumnezeu și către Dumnezeu. Și în felul acesta s-a umplut cerul cu mucenici. Unul din acești mucenici este Sfântul Gheorghe, care a trăit pe la anul 300 și ceva. Era tânăr în vârsta lui. Era în timpul lui Diocletian, era din Capadocia, pe undeva prin nordul Africii, a Turciei de astăzi. Era de neam mare, era în armata imperială și a slujit armatei cu demnitate. Era foarte viteaz, își făcea datoria. Dar pentru toate, peste toate acestea, era și creștin. Împrumutase creștinătatea de la tatăl lui, care tocmai murise, și de la mama lui. Apoi s-a mutat, după ce a murit tatăl, s-a mutat în Palestina, că mama lui de acolo era. Și slujea tot în armată, că în vremea aceea era Palestina sub conducerea romanilor. Era împărat Diocletian și a avut loc atunci cea mai grea prigoană creștină, a 10-a prigoană creștină. Diocletian nu avea la început nicio problemă cu creștinii. Îi lăsa liber, dar odată ducându-se la capiștea lui Apolon, care era un zeu, și întrebându-l ceva pentru imperiu, acela a muțit și a spus că nu poate, din cauza nu poate să-i spună, din cauza acelor creștini. Cu așa furie s-a întors spre creștinism să-i ucidă, încât că a lansat cea mai groaznică prigoană. Iubiți credincioși, atunci a fost un
un cataclism, aș putea spune, peste creștinism. Au fost scoși din închisoare depravații, criminali, ca să dea loc creștinilor. I-a adunat din toată lumea și i-a băgat în închisoare. Sfântul Gheorghe era lângă împărat când mucenicea pe niște creștini. Și când l-a întrebat, nu cumva ești și tu creștin? A recunoscut că eu sunt creștin. Și adevărul este la Iisus Hristos și nici de cum la zei. Din momentul acela a intrat în tevatura muceniciei. Așa l-a chinuit, dar așa dar a dat Dumnezeu peste el, încât că îi smulgea cărnurile. I se învineța carnea bătându-l cu toiegele, dar el iarăși îl vindeca, Domnul nostru Iisus Hristos. Vedeți minunile care le-a făcut Dumnezeu celor care cred în Domnul nostru Iisus Hristos și îl mărturisesc. Acest tânăr, căruia nu-i lipsea absolut din cele trupești, nu s-a sfiit, nici nu s-a rușinat, tocmai de împărat, nu de negemon. Ce diferență este între Sfântul Gheorghe și noi astăzi? Oare nu ni se cade să plecăm ochii în jos la auzul acestor fapte ale Sfântului mucenic Gheorghe? Mulți sunt tineri. Acesta era înălțător, lucra în armată, era lângă împărat, a lepădat totul. Iar creștinii de astăzi ce fac? Cum îl mărturisesc pe Dumnezeu? De exemplu, cum iasă acum, se duc ca oile la vaccin, la toate nebuniile acestea ale lumii. Ca turma se duc la discoteci, ca o turmă se duc prin alte cotloane ale vieții, s-au umplut lumea de păcat. Iar acesta, tânăr fiind și având de toate, le-a lepădat pe toate și l-a mărturisit pe Dumnezeu. L-a mărturisit cu fruntea sus, l-a mărturisit cu sânge rece în fața egemonilor. Acea față blândă a lui Diocletian s-a transformat într-o fiară imediat și l-a trimis la moarte. Ca să vedeți, să vă dați seama ce ferocitate putea să existe în oameni atunci. Și-a ucis până și propria nevastă, la care ținea, Alexandra, văzându-o pe Sfântul Gheorghe, cum îl mărturisește pe Dumnezeu, și i-a spus, și eu sunt creștină, pentru ce-l chinui așa? Și-a trimis-o la decapitare, Diocletian. A avut noroc că ea a murit în drum spre locul unde avea să o decapiteze și a murit creștină. Iar pe Sfântul Gheorghe l-a decapitat. Așa de impunătoare a fost viața Sfântului, așa de plină de minuni, iubiți credincioși, încât că a rămas în țara noastră ortodoxă și în celelalte țări numele lui printre creștini, și poartă mulți creștini, îi poartă numele, fără numai că a fost un bărbat desăvârșit, încât că Dumnezeu i-a dat
să moară pentru Hristos, că și aici este o valoare pentru om. Fără numai că, citindu-i Dumnezeu în inima lui, a găsit inimă curată, curată cum e lacrima. Și chiar dacă n-ar fi curată, prin mărturisirea lui Dumnezeu și prin tăria cu care ravzi patimile, se curăță și se face albă ca zăpada. Sfântul Gheorghe a făcut minuni nu numai cât a trăit, a făcut multe minuni după moarte. Spune istoria de o biserică care era părăginită. Nu putea ca să se ridice acea biserică. Era un preot acolo care mai suja când și când. Și să vedeți cum se cucerește Dumnezeu și la copii. Un copil îl băteau ceilalți copii și s-a rugat cu lacrimi în ochi: Sfinte Gheorghe, ajută-mă să-i piruiesc. Că el știa că pe Sfântul Gheorghe îi mai zice purtător de biruință. Dar în mintea lui de copil s-a rugat la Sfântul Gheorghe ca să-i biruiască pe aceilalți. Și așa a făcut, că i-a biruit. I-a ascultat Dumnezeu rugăciunea copilului acelea. Și el, ca drept dovadă, ca mulțumită, în mintea lui de copil, i-a spus mamei să-i facă niște plăcinte. Și a dus una din plăcinte, a pus-o în biserică. Nimic deosebit, chiar o joacă de copil. Veni niște oameni, niște negustori, trecând prin biserică și închinându-se, le-a venit foame. Și-a mâncat plăcinta aceea și așa de bun a mai fost, încât i-a încântat pe toți. Dar plata trebuia să o dea pe acea plăcintă, că o orbit și nu mai nimereau ușa ca să plece. Și și-au dat seama că este o minune și trebuiau să pună un ban acolo la icoana Sfântului Gheorghe. Și până nu au umplut acolo cât a vrut Sfântul Gheorghe, că erau negustori și erau mari, în putere pecuniară, nu i-a lăsat, n-au văzut drumul. S-au bucurat și ei de această minune. Dar cu acei bani s-a făcut biserica. Mă gândesc, oare face și părintele Ieftime acum cu noi o plăcintă? Da. Când ne-am adunat cu toți aici, vedeți, iubiți credincioși, minunile lui Dumnezeu făcuți prin oameni. Minuni înalte, minuni care omul nu poate să le mai conceapă, ci trebuie numai să credem. Să credem cu ardoare în Domnul nostru Iisus Hristos, că acesta a înviat, acesta a mai trăit 40 de zile cu noi, acesta s-a înălțat la ceruri și ne-a creat nouă mântuirea.